Bună seara, vrăți mutritori și bine venit la altă Mobeti, cum adrăm cafioară, cafigioi. Azi mi hârsesc multul că l avem oaspi Alexandru Gica. Alexandru, știu că nu parați ari Haris da interviuri, știi stați Hăristescu că aprucheași chemarea noastră, mine o iau ca una pișchesi, că vrăși de adrași și că vrăși să dar Mobete asta cu noi, așa că bine veniși. Bună seara, Gimba Fai. Tora, Alexandru, mi minduiam Disa Hurhescu, ți între protaș și mi mindui că de multe ori anda mutream la cadurile ți băgai tine pe Facebook. Ne avea mult hari cadurile cu preliminările ți le dar tine la munti. Și cu toată experiența asta și maxus cu toate textele ți le îngrăpsești să ti experiența asta și zici că putem să ahurhim de la una mirachi a ta și eram curioasă de ogini, mirachi asta ti munti. Mi gândesc cu prota că este mirachea tră sport, tră minare, tră... Ama, sigur, ai mai multul de atât că și oameni de munte pentru sonii noi armânli și nostalgia asta a muntelui este tu ca fi un armân. Tora sigura că sunt trei bârnuri de când depusim la câmpul. Am trăminii n-ai psân, știu, când înzățea Maia, că livățile era în zeană și că era Timirachia și bânaticul tu munti îmi părea un lucru mult umșat. Am mai multe lucruri. Sigur, are legătură și cu nostalgia asta care o avem toți muntii, are legătură și cu sportul, și cu minarea, și cu filozofia pentru sun. Vai sunt tutti misticati, sigura. Eu mi minduiam că vai anda dragi voi a hâti primnări pe munti, sigura este și mușuteața muntelui, ama minduiam că sigura este și ca una primnare personală, niham tu sufletul tău, că ca fiore mea întrebai, eu este sinurlu, ți vas știi mult ghini, când este zori și lipsești ti denăsești că calea este pisti puterile tali, sigura nu vas pot să o adari, și când tu idiul chirodzăț, nu, este zori, ama tora lipsești să mi duc maninti cu calea și subițescu. Cum știi? Este mult complicat și prinde-se mult responsabil, că daima acolo este un periclu. Uh-huh. Sigur că este perieria, vrei să ajungi în zeană, vrei să vezi niște lucruri care nu le-ai văzut, vrei să ajungi la cipită, am mai scântiori posibil un pirasmu, mai scântiori prinde să știi că când să te dănăsești și să apofosească să nu te bați tu pericliu, atât cât se poate. Mi-a greșit să zic ceva, mai este ceva cu muntele, are mai multul de jinghețani. Și imnul multul tu munti și cu soțile de la suțată și preimnările ațelii de adun până ziua de tahina până noaptea cu soțile de la suțată este Timirachi. Sigur, este și zburarea și darea de adun cu soțile, haraua că și tu munti, am atuti de adună. Așa că voi luați lumea armânească tu muntea și cum dăseștinică și era. Când aveai cadurile astea, tu minte de cum este muntele de tu permi fi la armânești. Și după când vizuși muntele de alihia, este idia să-i dizem duchiari? I nu para, ți-a drat și duchiara ta. Să-i disești muntele de permi fi cu muntele ți-l duchești să tine de alihia? Este nihea mușuțit, tu permi fi? Sigur, trăminii livăzile ațelei permitusite de maia mea sunt mult mai amșate decât livăzile ațelei de alihia. Anda eram acolo, sigur, a mea resi, țin permitusea maia, îmi părea mult mai amșat. Am la munte în heam altă turli, când o hia acolo, posibil mult mai mult decât ții tu permisi. Ai vreo lucru, să știi sigura că te înviță muntele? Ți nu l-a învățat altuiva și știi că asta este de la munte. Sunt multe lucruri ți le înveți acolo.
prinde si responsabil și înveți si responsabil la maniscântiuri adar și glărimi. Prinde si cu băgare de oară în instituția acolo, să înveți ți fații, cum este chirolul, prinde si multul organizat. Sunt multe lucruri și ți merisește acolo este că acolo înveți și să nu te plânză. Să străxești să tu ții pați, și cu băgare de oară, ți prinde să adari și tu siguranță, să te hărsești de lucrurile acelea, ama să ajungi în ghios la soie și la soț. Da, sigura. Și lipsește și să-ți bați pista pe lanță, nu? Că tu pe munte nu te duci singur, ca nu are. De câte știu eu, nu te duci nici doi. Lipsește și trei, nu? Este un om, prinde-se cu mai mulți oameni și prinde-se știi ghine oamenii aței cu care te duci, că prinde-se aproape tu ideea să ai aproape ideea și pleoată, e mult complicat. Prinde să ai piste pe ei, prinde să ai piste pe tine. Acolo vezi multul ghine cum hixești legăturile cu alanță oameni, cum ai piste pe ei, cum le dai ajutor, cum aprochi ajutor. Muntele te înveață multe lucruri. Este mai ușor să dai ajutor și să aprochi ajutor. Câte văroară pistipsesc că este zori și să aprochi ajutor, nu? Acolo pe munte... Lipsește, să știi. Acolo ajutorul la aprochi. M-a zorit tu bana reală. Sunt unii scânți oameni care n-aprochi ajutorul și ți-ai o problemă. Vreau să te întreb, sigura, și de altă mirachea ta evidentă, tine ești matematician, ești dascal de matematică și vreau să te întreb cum a hurhi mirachea de matematică. Mini ești cu om mai mult de uman. Aveam note bune la matematică, ama nu adrei ca nu are performanțe și duceam că nu am ahânt mirachi cum aveam limbi lexane de literatură. Și mi minduiam și că, da, la sculie asta nu ved creativitatea tu matematică. Dascalul îți asta este să-ți calea până la soluție și mine lipsește să dar așa. Și ca fioară mi mindui că sigura, matematica nu este asta. Și că am dat de un nivel, este mult umșată și creativă. Tine cum o duchești și cum a hurhi mirachea de matematică? Sunt dau întrebări. Prota, cum a hurhi cu mirachea asta, este țiva pentru sonici clironomie, dada mea fu da scala de matematică. Ți va zic că crescui am vărligat de cărți de matematică. Am atuidul chiro crescui am vărligat de cărți de istorie. Am eram cilimean, era chirolul comunistul și băgam oare că istoria vedeam tu cărți, era una, țin permitusea tati care era care este și este dascal de istorie, țin permitusea tati era altul țiva, mi ciuduseam cât diafui era și zici cu mintea, asta nu e un lucru bun. Matematica este ideea, așa acasă și la sculie și peste tot. Asta, sigur, am grică multul. Ama transmitorul la deftira ta întrebare, matematica este mult creativă, imaginația este mult importantă și nu este una imaginație de aceea glărească, tivichelească, că să trec lenturi de lucruri pe cap. Nu. Ațeale ți le imaginezi, prinde, zvezi că imnă și ațeale le vezi pe niscânti lucruri precise. Tamam. Aia este una zigă complicată la ca fi un om mini, nu e un om mult practic, și îmi cheamă paraxim poate că a dat matematică, ama acolo mi duchesc cu mult ghini. Dăsești niheam și de ți minduiai tine ca ficiuric tu comunismoș. Vreau ca niheam să te întrebi de asta, cum desi ducheai că ari un diafurau, n-am să adiți să spuni și de n-am să adiți asta. Și tine dăsești că ari. Ama cum care fu ducheara ta când o videai lucrurile astea? Dăsești bun, așa asta v-am duc la matematică, cum o ducheai? O ducheai așa asta lucrurile lipsește
skafi un zvada ti poate sa dara si cât di lefters poate, i ti arudenihem. Cum o duciš? Vaihtinile de azi nu poți duchească, De asta întreb, că eu nu poți duchesc cu duchească Daniha. lucrurile astea. Atunci, azi mulți sunt ugioni, mulți zburăscă de elefteria, ma tu, o democrație, are lișor să este. Atunci era periclu mult mare, ma zăței vreo lucru strâmbu și strâmbutră chivernice și puteai să spargă bana și lucrurile putea să-ți ducă mult rău. Toate femeile armânești să avea permit în casă cu vărăsoie care ajung să ia hapsi. Praxea ți-o apucheam în casă, dai mai era tati care înzățea studiile ația, înzățea îngătana, în afară, nu zâța estea. Și mama, dada mărată, atâta și înzățea, aia îngătana. Ama, pe de altă parte, și structura ația armânească elefteră pentru Sony și independentă era o problemă mare. Și pentru Sony duceai multă mărazii când o vedeai că Amvârliga era una mari psemă și tine prindea bănezi după niscântinomuri care era paraxinica să armânia și tubană. Ama, niscântiori puteai să plăscânești, să ai reacția și de independență. Era una zigă interesantă. Si pot zic că, sigur, a fost greu, a fost complicat, ama fost și interesant. Și prindeți de țen că erau, știți, câte avantaje, ația că aveai mai mult chiros dai tră mirechile tale și puteai să înveți mai mult, te minduai, bun, nu poți să adar mari lucruri, dar atunci să adar ghinii, ația ți știu, matematica. Puteai simți pasiunea trămuntii, o aveam de atunci și era excepțională. Și voi zic cu durerii, era mai mulți oameni pe munte atunci decât tora este de dip, paraxi în lucrurile astea. Dar tine ți minduiești să câțe atumțea ca fi un șcăfta mirăcli cu mai multă vrare și stănea de ali, e de munte, de alte mirăchi ca fi un ți vrea, și tora nu ahât mult. Câțe? Ai vreo idee? Câțe? Este paraxin că tu în chiro elefter, este mult mai ușor să cheri oara cu chirături, cu glărini, tu loc să mutrești să mirăcli pasiunile și îți dai chiro treare. Te-ați zici că sigura că fu un chiro live, ama mas erai în heamă mintimea și puteai să filisești să chirolul acel tră mirăcli atale. Ți dătea afenda tău de achi că sei că nu sui de să cu lucrurile. Ți dătea fapte de istorie și ți concret. Ți-a permitu să. El este dascal de istorie și lenturile de eventuri, tu cartele ghivă seamănă turlie, țințățea tati era de altă soie. Deci tipsescu când ești țănicu, nu este ușor cum zici tine, să afli una zigă, să-li împați dauli tu minte. Una avză și alta avză acasă. Este mult complicat și mai mult că cilimenii nu au de multe ori diacrisi discernământ și atunci poate zic că lucrurile care le află în casă să le zic în afară și atunci consecințele puteau să vă lăi. E, pistipsescu că în greacă știi lichi are cilimealul, nu că poate zic că fără zva, ți scapă informații. Și lipsea, asta va zică că avea peste și pe tine, multă, că poți ține informațiile astea, să știi să dar cu ele, să nu le zici cum nu lipsește. V-aș mi testarea. Vai te testare. Că zburăm tora de chirolul Aestuș, cum era Chirol Alantu, avem una întrebare de la Florentina Costa, care zice, hălățile de social media, mai multul Facebook, zice, ajută de alihia ordinarea a limbei armânească, așa cum ajută de toate limbile care sunt cam aniți, e cam abțin zburătii, îngrăpsiti, mindoește că este disclidari, poate să ajută la una chicăsare mai bună, anamisa de armâniți bănează tu diafuri craturi, in nu. Nu, 100% ajută. Nici nu puteam să pistipsim nici că să înghisăm la lucrurile astea. Am aprins să filisim cu minte, cu
că ți ved este una catastrofie pentru zonă. Avem dinaintea noastră un hălati care poate să ne ajută să creștem limba și noi ți-adrăm cu ea pentru zonă. N-ai mai mulți oameni ți postează. Glărim și te vichelești. Maghinii, nu știu, au zvede și lucrurile astea cât nici nu ducem ți lucru bun și mușat este dinaintea noastră. Între noi care nu avem limba tu sculie, tu cărță, păi ația poate să posibil sculia noastră. Așa este, la nivel personal, eu ți pot zic chestii că am vițai să îngrăpsesc cu ahăt cât știu pe armânești, tațea că vedeam pe Facebook cu postări îngrăpsite pe armânești și când o ghivăsești, na, nu e astea ahăt tu, tine achi că seari totuși. Și timini fu mult ghini că, na, băneți tu ești tu chiro când este Facebook-ul, că mi ajută pe partea de limbă, mi ajută mult. Ca să ne turnăm niham la zănata ta, tine ești dascal de matematică. Cum o ducești legătura cu studenții? Ația ai... Mine duchei de la... Nu știu, aveam vrădzați ani când duchei că m-am dat dascal de matematică. Și știam că nu voi siu dascal la aței niți, la cilimeane niți, că o vedeam, da, era dascală la fciori de la zații la 14 de ani. Și aței prinde să-i țin tu fârnul. Yeah. Prinde și ia urli în scântiori, că a urlă ei și nu prinde sibă, isihie, sunt unii scântei doar care eu nu le am. Și mi mindui că cu oamenii mamării alișor. Te-ațea vrui, când eram mic, mi minduiam că voi se dascal de matematică, ma nu tră cilimeani, tră tineri mamări. Este ceva fascinant, si dascal pentru soni, prinde si faci una dintre mai mamușatele zânăți, îți dai ceva, ți înviță duniaua, îți dai malargul la oamenii care vin din apoi. Duchești diaforava asta și la tine găsești că să Alexini chiam chirolul, vai, sigur, să Alexire și oamenii, Alexim și noi toți. Duchești că este, vai, chiam cam azorii de studenți să-și țină miracli, nu știu, miracli matematică, să țină mai mult calea și cum vor su imnă, și mai sunt la matematică, au mirachia și că nu ai problema asta de motivație. Ația este un avantaj, că matematica este greu și mas hine acolo, mai asta vă zic că a avut și una mirache, altă soie nu parai ți scapță prea acolo, că e zoi să avea matematică. Se va zic că nu este o problemă cu motivația, matematica e grea, ația este problema mai mare. Sigur că are lenturi de studenți, mai buni, sunt buni, e mai interesant cu aței buni, am pentru Sony un dascal are Borges în viață toți. Și este. Lipsește să duci măsești să-ți dai cât mai multul și cât poate ca fi un să aproache, sigură. Când îmi minduiesc, practic, tine ești un matematician paraxin. Deci și știi că ești un paraxin. Că așa este, ești un matematician, tu minti vai, avem toți, zicem, ca un nătulii de clișeu, un matematician, cam, zicem, ți are tu centru lucruri cam abstracte. Ama tini paradigmă, fuși tu protlu bărnu de pilisterlu, care este altă turli, este mult mai concret, nu este ceva abstract și pistipsesc că fuși un chiro mult umșat, cu jocuri, cu cântiții. Cum ajungi un matematician la un parei de jocuri și de cântiții? Ajungi de arșinea soților. Acel care adră parea Oane Nicolae, tra care am mare tinie, zis păi va să dăm parea și eu nu prea în sabdu, am zis va ghiniștini. Și când zis el și când era în diri să-i zic nu, mi duci, mi zici prota și hai să bă duniau, m-am și teațeanii zeam prota, am fu un chirou excepțional, un chirou magic. Eu eram nic nici nu paragiucam ghini, Fimisescu, sora mea,
avea una doară tijucare și când mă mutream la ea și la, nu știu cum să-i zic, tetă în ghini, Ileana, ama, este de lichia mea, duceam ca cu surină, iar îi dau lui Giucati Mirachi, mi închidicam cu 5 ani. Învițam minte de vărănuntă, mi băga și mine acolo, învițam, ama puteam joc mai pasul simplu și la Samiotisa aveam probleme. Fimisescu că Chirolul ăsta la Pilisteru fuși una mare haraua și că învițai joc magini. Vizui, asta cu jucarea zicem că nu para juca în ghini în inti și de apoi învițai joc și asta e mare lucru de alichia. Am la cântic, la te cântare cântam ghinea și fu una mare haraua și vezi țin și atea scânță cu alță. Plus că acolo fu una fumeali, una mușuteață, criscum tuți armănești, criscum ca soț de adun, armasim soț. Nu are spunere cât un șatfu. Să duchiarea asta de cum este să de adun, nu? Asta fu n-ai mai amșat a hiștare de la Pilisterlu, nu? E, sigur, a? Am și tu soni și învirinarea țeacă s-a spațe, că apă ieșiră cu migdani alții bărnuri și am nu mata armasi pareațea și nu putea să arbână. Așa sunt tutui lucrurile cu dunia asta. Salăxescu, totul soni poate că mor și armânii mai și miseara. Tine ești de ațeiții achicăsescu că țiva vas moară, cum este una parei, un ahtare lucru și aproache lucrul este lișor, zic ok, ca fi lucru să mintă, are una creștare și de apoi ați bitisea, știi? Ești de aței care duchesc cu asta cu pidimo, cu caimo. Mini știu că nu ne este lișor să las țivații a hurhi și neavuhari. Eu fui un altă parei, ți nu avea legătură cu armânii. Știu că andai hinghițani știi aruța și tu țiva cu mirachi, este mult zori anda să spargi lucrurile. Tine cum mu bănași? Eu nu eram tineri. Eu nu eram tineri și eram pritații mă ușli de pare. Știu că când zicem una și caie soia al Oanei, zicea ghinea lui care ești mai mare de mine și zicea, bă, tine te mintești cu noatinile, știi, tine birbec. Și eram și noi în hiam ca morții. Vă zic că n-aveam, ca știți, iluzii pentru soni. Gândeam că va să nu un chiro și de apoi va chiar lucrurile astea. Sigur, a fost învirinat când structura țea de prota anarga Dunăsii. Să nu vră 6 ani și prota pare. Sigur că fără de apoi oameni care au rămas, știu, bârnurile alanti, zicem, formula inițială ținu vră 7 ani. Eu zic că tot este gini că pareia nica iasti. Sigura că să alexire niam lucrurile că voi, cum de să știți, em jucați, em cântați. Minduiește că imagini andalilez dauli. Tot am voie să-i cărtesc cu ficiole de ață, nu este aici gini că nu cântă. Armasi rămași cu gioclu și sculia limbălii este cânticul pentru soni. Și nu este maș că înveți limba, este mult de atât. Atunci când le achicăsești să cântiți, le ducești în heamă istoria lor, ducești să ți vază către miletea noastră, e una miștare frămarzi tu cântiții. Asta este imșat, ți găsești să le cânticlu de istorie. Pistipsescu că n-ai mai mulți din noi ascultăm cânticlu, ama nu știm ți zburaști. Tine cum învița și istoria la n-ai mai multe cântiții? Ghivăsi și va, i-a întrebat și pe ații știu mai multe ca tine? Este țiva mintită, prota aveam miracheatră cântare. Nu că, nu știu, o duceam de anda eram mic, nu că aveam vără caștiții boații, anda eram cu cusurini, la vără iurtii, la nuntă, cântam și
Niermasi Mirachea teatră cântare și după cât am Miracheș de istorie, dai ma badz oară țiva zăcă cânticul ațel și ducheai că țiva este interesant. Timăsesc cu cânticul Rufei Căzură Nii de ori și abzam vără auși care zicea că nu știu, ți zății, că este legionar, ghini, cânticul nu este legionar, este un alatul se ama. Ahurhinda lui de la este cântiția și care vedeam că tu mintea la, tu sufli la scânță oamenii, adrani scânti conexiuni, se amintă perieria asta, curiozitatea să aflu ție acolo și în scântieri permișlile dinapoi la cântițe sunt fascinante. Știu că tine ai și adunat cântiții. Desi zăghini ai cartea unei istorie prit cântiții. Cum le adunași? Mini ți vrei să adar fuțiva care aveam tu sufli de mult chiro, că mi-arisește istoria și istoria este multe turli. Mi vrei și îmi se păru mult provocator să îngrăpsesc cu istoria armenilor din România prit cântiții. Și fascinant este că pot să o adare asta. De la colonizarea tu România până azi avem cântiții trăiți în moment. Ți vază că trăghinerea în curoa, refugiu, implicarea cu legionarii, rezistența anticomunistă, colectivizare, deportare. Sunt cântiții sociale, cântiții de peză, cântiții care spun tranziția de la hoară la CSB. Este de deep fascinant că un mileti care tahamoari are o producție de cântiții tinipistipseri. Taha moare. Moare, nu moare Miletea? Nu știu, știu că asta este o întrebare grea. Am așa o bag ca fioară, nu știu. Eu nu știu, tine ți zăți. Mi-nduiesc că cană din noi nu știi. Și sigur că în lumea noastră e tu periclu. Este limpede. Ama țiva să facă de aliha nu prinde simniții de paspăreați că dai mare famă, dai mare elpidă, maca va him în bar noi, poate că va să armânem tu bana. Tu ti minduierea asta, sești în bar, sești vahișnihama pozitiv. Îmi pare că tu prefața de la cartea asta ta, unei istorie prit cântiții, ama nu e cu sigură, poate ale Tusescu, îmi pare că îngrăpsești nihama multi știi părinteasca dimândarii, ama diversiunile ei. Mini nu știam că are și versiunea al Barba, care este alexită, fără blestem la cel de Sony, care este cam pozitivă. Tine ți-mi înduiești să faci să o alexim niheam dimândarea? Nu știu, sigur, am eu băgai tu carte, că îmi păru fascinant ațeața Vasil Barba, care pentru Sony, istoria noastră este unul dintre oamenii care adră mai multe de lucruri între lumea armânească și era un om mult mintimen. Ațea ideea lui o achicăsesc cu mult ghini, că hai să adrăm și să zburăm între o problemă concretă. Câți armâni sunt tu România? Este mult uzorii să spuni. Masii tu isapea cei care zburăsc cu armânești, Ahiba, Namisa de 30 din ili și 60 din ili. Am amas între câți armâni, câți de arădățină armânească sunt mai mulți, peste 100 din ili. Ți-a dar cu aței aproape jumătate de armâni care nu mă atașu zburăsc cu niba. Lăzâți blestemare să care limba lui și-a lasă? Alexandru Stăiniheam că îmi pare că vai deci niheam de microfonii, că nu s-a văzăghini ați adit Sony frază. Mi-ar văzăghini? Tora tavdu. Dar n-a vrea să avu altul sunet. Ți-adrăm cu alanță. Îi blăstimăm și zățăm și adă în afară. Nu-ți poate așa. Nu-ți poate mazrem să armânem tu bană. Prindi și aței sibă tu cu tarul armânescu și ei au mirachi, mulți de ei, că nu zburăscu, au mirachi între lumea armânească. Și de alihea,
Vasim mintimeni și oamenii aței îi aduțăm înapoi tu cu Tarlu Armănescu. Și asta nu se poate cu vârhieri, cu ama, pe de altă parte, în tipul se amestecă, nu poți să scoți dimântarea părintească al Belimace, poți să o lași în parte, eventual, și să afli alte simboluri. Nu poți să... și vă zic în dreptul, masii dus la un armânt din Republica Macedonia să lasă în parte părintească dimântare, va scârtească, că trăiei este mult importantă. Pe de altă parte, masii dus la un armânt din Americie să-i cânță dimântarea părintească, va scârtească pe tine, că acolo n-ai mai mult sună zburăscu. De aceea, problema îmi pare mult complicată. Am prindis că simt că cultural, dimântarea al Belimacii fu un moment mult important, care era legat de chirolul dit eta 19. Întrebarea este, avem puterea să aflăm un cântec simbol care se adună armânlii? Nu pare un lucru lișor. Dimântarea părintească, așa cum este, este răspândită, lumea o știe în multe locuri. Are și locuri nu scântă, cum este și America, nu scântă gărții, nu scântă aici gărții. Avem altul cântic să-l băgăm în loc? Avem ațea putere să ducem un cântic mintimen, mușat și pozitiv la toată dunia armânească? Nu știu. Da, vai, până atunci este gini, măcar să ne minduim sau să li știm dau li versiuni și să ne minduim niham la țiva zâcă. Ama așa este, până nu iase altul țiva un simbol cama vârtos, cama mare tituț, este zori. Ți să drăm, să nu alesăm de tip și să nu avem țiva așa este. Este una situație mult zori te antiziari. Dăsești niham tora care locuri eu nu scântă, vahtața că nici nu para să mă zburaște atât multul limba. Mine mi minduiam, am mai avut ideea asta că lumea armânească poate zbânează și fără limbă. Mine nu știu, nu achicăsesc cu delihia cum. De mine sunt ligate multul. Tine achicăsești ți asti ideea asta că poate zbânează un mileti fără limbă? E sigur că poți băneți fără limbă. Sunt paradigme, sunt urnechi, am vârligat de noi, nu știu, sunt uvreli care sute de ani bânară fără limbă și xana turnară la limbă amânat. Irlandezii, sunt mulți mileți care șchirură limba am armasiră. Armasiră tubană că avea vreo element de identitate care realizea de alanț. Întrebarea asta se poate la noi? Izorii te aduțeare, ama în tipul se ameste că se poate. Ama masa ai vreari și mirachi tră lumea ta, tră fara ta. Mini vă da un paradigmă, una urneche din casă, acă vai nu-i Guinness festival din casă, ama vă zic. Și voi vă zic că una soie de-a mea, ideea de un premiu negativ al tatii că dățeani sunt chirături trăie la acolo și care era prova lui chirăturile care le dățea acolo. Că tati nu zburaște armânești. Lucru care este aproape real. Tati zburaște psă în armânești. Am avut să vă zic că afendia meu este marmând de mine. Că nu zburaște armânești. Este marmând de mine câțe. Care praxe armânești se poartă ca un armânhas. Este mult marmând de mine. Te-ați vă zic, yes, poate. Poți să armâni și fără limbă. Ama prinde si ligat cu hirii de lumea ta, de soia ta. Alexandru, ți vă zic că este mă armând de tine tu purtati, că asta că se scudiți de tine. Te întreb că vai noi, și îmi băgai întrebarea asta de multe ori, noi nu mai știu de si asta atât limpid, ți va zic că sești armân. Adică cum era armânia ești de altul chiro? Ți aveai ahoria de alanti mileți, că va era oameni cu anami, tu ti milesli. Ama ți era diafur, ți era altă turlii la armâni. Cum este un armân cu purtatic, zicem, cum se știe, tradițional? Sigur că tora îmi cheamă Alătusescu când o zic că este purtatic armânescu. Este un purtatic uminescu pentru Sony. Ațea să ai axiile ațelei, că prindi să da lucrurile ațelei bunile. Prindi să te duci pe calea ațea chischina. Maca să dădești zborul țâlțâni.
Toate astea sunt clironomia a noastră. Fimisescu și voi să-i aduc aminti iar părinții mei, Dada și Afendi, erau ca o năturlie, cum zici tu, engleză, peacemaker, a cei care adară irinii, pace. Când era vreo doi armâni să încăcea în casă, ajungea la părinții a mei să-i se împacă și a mei daima le dățea, nu se poate asta, prindeți-vă în păcat. Și ți era fascinant trăminii că de multe ori acel care nu era soi cu tatii, cu mama, mai multă tinii le purta urnimiile ațele. Cât că ea stimalișor să apropi urnimia, dar nu ți ghini de mult aproape? Tu chești că este obiectivă. Cum poți să adari Irinii? Si tehnici avea ei. Sigura? Ațea e lișor, că relativizezi problemele, relativizezi ațeații, îi cârtești oamenii, chiadiți-li, bați tu lunină, ațeații pozitiv, ții bun tu ca fiun și așa mai largul. Că ziceam între axiile astea armânești, pentru sonii, himună mileti a curii clironomie, este tamama asta, pragmatismul, realismul și astea le vizui daima în casă la afendia meu. Îmi pare că tot ca una turli de vai nu peacemaker, și ama tot ca una turli de adunare a oamenilor, înși și ideea asta ta cu cartea Trăpăpâni. Tine te minduiști să fim conștient că vrei să adari ceva care sibă, să zicem, ca universal tu lumea armânească, ceva care să se suidisească cu toți armânii, e că un pistipsește un lucru, e că altul pistipsește altul ceva, e așa ți înși. Nu, este, cum zic, e unui sapi elementară, ca să zic așa. Armălii sunt o împărțiți. Tu multi lucruri. Ama tu un lucru, e limpede că sunt una. Nu vizui armân să-i hibar și de păpânile lui. Mai mult tu, ca fi armân, este perifan cu păpânile lui. Și atunci am minduit că aceea este ceva chino, comun. Avem lucrurile astea de adun, tinia tră păpâni. Și mi-indui că decât să zburăm glărim pe Facebook și să ne încăcem sim masturi tu tehnia guderilei, mă ghini scutem tu pa de vrerea noastră tră păpâni. Și mi-indui sim șadva seara să inundam, să un flumin de caduri cu păpâni, de permite cu păpâni. Poate va seara mă cheamă mă amintimeni, mă să minduiam la lucrurile astea. Și mai este ceva, noi toți zățem că îi vrem păpânii. Păi nu știu, macai vrem, nu prindi să ne tu bani lumea lor? Așa este, una întrebare mult bună, că de multe ori vrerea lipsește și legată și de una de ceva concret, de una minare. Vrei, așa că, na, a dar ceva. Voi să vă zic și un permit, așa că muri Ion Caramitru și voi să lu aduc aminti și el. Eram oară cu el, că erau mulți oameni la Muzeul Satului, aveai în dreaptă un andamus acolo, de arată nu para, de la SCMR nu para întreg andamus, atunci am dirigea un andamus și drumul abeti. Și mi întrebă, tine, câți minduiești să și tu problema armânească? Și știam cum câți el, când o zicea că armânii sunt români, ți argument avea. Argumentul lui era că papul lui nu viță lucrurile astea. Și atunci ai zis, păi, și mine amidia furnie ca tine. Tine minduiești că armânii sunt români trăfurnia paptui, mine minduiești că armânii sunt mași armâni trăfurnia alimai. Și zici, nu putem să aligem anamisa de un pap și altul pap. Toți paplii sunt idiot. Papul meu, sigur, îl logurăsesc cum aproape de mine ca papul la altul cariva. Ama, și atunci lui Duchi și încheamă că moabetează de șclisi și că de aici când zburăși să trăpăpâni lucrurile sunt altă soi. Haraua fumare că vizui că ahâți oameni au fi miseri mușate și
prindeți le zică la Duniau că asta poate vă ne ajută toți. Prota să ne știm lumea mai bine și individual ca fiind vă treacă prin ceva interesant. Când le găsești, nu știu, ți concluzia și vine la tine, e cum le duci. Multe pisipsesc cu care permânește, ama nu maș permânește, nu avuși și pe mucânaște, nu știu de se avuși și pe angliceaște. Sunt și pe engleză, cum băgai și texte tu engleză. Dar mama asta mi-a minduit că prindeți nu hibă un sinur limba. Cât se că și asta să zic că poți iar mâini și fără limbă. Cât se că sunt tu texte tu limba română îngrăpsite de armâni trăpăpânlii a lor, care sunt de una mușuteață excepțională și trămini în greacă de multul șați ali texte. Limba nu prinde sibă un chiadic. Noi putem să ne legătura și cu armânii care o lăsară limba și putem să ne dăm malargul cu ei, de adun cu ei, că vizui mulți de ei sunt mult perifani că sunt armâni. Că nu mata și zbură cu limba. A jeszcze ty co neanci dukește. Niham na prukem da lanță e tot așa armasim ca fi tu lumea lui, tu insula lui. Dukește că are una descridare tu lumea rămânească un armân câte altă armân? Nu știu ți să zic că e paraxin. Pe de-o parte, ordinarea este una mare hăiri, este ordinare. Nici nu am zisam, dar eram mic. Fimisescu când dusi baba mea, strămaia, baba cu tula, când îți dusi gărție tu 63, ani cu Arada zburante, este era un event așa de nepistipseari și de apoi gine toale obzăți mai ghineavă răsoie de gărție. Tora putem să ne zicem când vrem. Sigur, hai să zicem că ale ăsta, tora este problema asta cu lângoarea, ama ordinarea este nadusi multi himiși buni. Ația că putem să ne legătura și de alihia legăturile streasiră. Am ți fascinant să streasiră cu oamenii care ducești să mă aproape de sufletul a tău. Ți interesant că Xana adrară rețele armânești care nu sunt tu pe timeliu a soilei. Nu hi soi cu aței armâni, ama hi soți cu aței armâni. Și suțatile astea, rețelele astea, da multă nădie că poate lumea nica nu chiar parei de cântători care hin de Tună Văsilie, Toalant, Iurtila, care hin armândit alții Văsilie, asta e fascinant. Și asta ne da nica în heamă oxigen tră bana noastră. Ama, și zici că este paraxin, sunt ușnisi, e limpede că numai ta până chirolul acel tradițional. Fumealea aceea tradițională numai ta este. Ideea aceea de soie largă numai ta este. Poți mu treci la nuntă, la aceea când vezi că numai ta hinea hâtă duniau, soie care este încăceată cu locul, cu casi, cu lucrurile astea că comunismul și a rău cum fu, pe de altă parte îngliță toți câvgazile materiali și lumea era mai apropiată, tora câvgazile sunt mult mai mulți și disicară lenturnii de fumeli și de legături. Ți vă zic că cadrul lui este complicat. Și nu știi chirum i anachisim de toate lucrurile astea. Disicarea asta și alexarea ai idei de ți este taifă, în care sigura că la armâni era și va una parte de armânica asta, taifa mult largă, mult extinsă. Ideea asta chiar este ceva ține de la noi, chirarea asta, este ca și este contextul tu lumii și noi bădăm tu lumii și tu lumii taifa să dară camanică. Bânăm tu duniau, pentru să nu este zorii să armâni largul de ți fații tu toată lumea. Asta e limpide. Am pe de altă parte, nu știu, prindeți-mi intimen și vedem ți poate să armână. Și Facebook-ul are una hăiri mult mare. Sunt cu Surin cu care nu mi-am văzut de multe ori, de multul chiro, pot să am legătura cu ei pe Facebook. Asta este un lucru
Teanami. Că poți, cu acel cu care ai o legătură pentru Sony, ama prindi mai sufilisești să hălate asta și poți te afli cu soțul care bănează Canada, e cu surina care bănează Canada, e Americie, e tu altul loc. Doamna Chiara Manțu ne-a lăsat un comentariu. Nihama lungu, zățea că mulți zic că nu au chiro și că ea se întreba cum află Chiro Alexandru, care Chiro de Hinghița, la societatea românească, stămână, ținut cursul de limba românească, Andrade părăstă seri de cărți, alte eventuri și îngrăpsește cărți cu tema românească și este activ pe Facebook. Daima cu postări timirachi. Dio afli tine Chirolu. Să împarți ghini Chirolu. Asta este misticolo. Chirolul avem tuți. Aței îmi pare că e sapilișoară, ca fiul are chiro. Am lucrurile astea nu putem sim în heamă cu vărdați, și să dăm în heamă, să adrăm în heamă copul stralanță, maca ca fiun din noi va să adare în heamă copul stră lumea asta, va him în heamă maghini. Eu zic că chirol au tuți. Tine de tot n-a avut și partea asta de motivație, de vole. Ea este ceva la care lucrași. De tot n-a știu și bun. Voi să dar este lucru, va dar și este asta. Vai că vidu și tu tai fași, ca ușor nebuni. Ea este ceva nu para dragini și a lucrași tine cu tine să te azvință și să la dar maghini. Nu este ceva care s-a lăxit în minte, de alici este anda eram mic, eram mult mai depărtat de lumea românească și azi scânță care sunt un soi cu mine și ca să ne cărtească, în scântiori îmi zic că bă, dar tine nu țineți iar nu erai. Că nu para te mintea și cu armânii, nu para zburai. Nu, trăminii, anda eram chiliman, a avut unul tihea și că, nu știu, când a vizui din oare cum e lumea noastră, și mușată și cu căsuri. Și prota, anda era manic, căsurile le vedea mai multul. Cu cât crescui, căsurile le ved, dar pare că poți, nu îngreacă atât mult tu ca alanti lucri. Și mai este ceva, a dar ceva nu tră alță, a dar ceva tră tine. Deci noi la suțată și ațeaful haraua mare și voi să o aduc aminte soțul lui Gheorghe Cristu, cu care avem ahâtii moabeți, unde mă bun soț țiam. Și asta ziceam, Moreș singur să armânem pentru Sony. Borgea noastră este să adrăm ceva tră lumea armânească. Și tră noi prota și pota. Nu, sigura căirea este și tră lumea de Amvârliga. Ama adrăm tră noi, tră sufletul nostru și de-apoi masivă hăirii și trealanță, bine. Ama eu mi duchesc cu ghini să dar lucrurile astea trămini prota și pota. Deci că ahurhiș sved și mușuteața lumii armânească. Când o ahurhiș, ți fu prota mușuteață, ți zici, a, bun, stai că au ariș lucru bun, au ariș lucru ți fați sluținem. Tora nu știu desi fația și zățem și nume concrete, ama și nici nu știu desi pot zic pirmitul ăsta, dar poate fații să vă zic, dar fără numă, nu știu, v-ați ved. Andahi, nica și veți prota lumachea dit care hi. Eu hiu grămustean, am hiu grămustean de la Livăț. Asta era prota cumată de lumea armânească care o vizui. De-apoi vizui și alte turlii de armâni. Și voi să-l aduc aminte un lalea meu care măratul, nu vai zic numai, ei va să știbă care sunt, care lui agudi una mare taxirate. Nici nu știu desi v-a spus, vă zic permisul, e murini cu Chira și de apoi, cum s-a dat lumea armânească, el avea doi ficiori și cum e lumea armânească,
afla niarii trăiții bărbat. Și dada mea, fuața care ajută, Lali să află una tetă care și avea, a ei avea murită bărbatul, avea fată și fcior, și sluarea ma fără cărță, fără... Nu era tu cărță îngrăpsiți acolo. Și de-apoi era tu chirul comunist, Lali a avut o problemă mare. Tra care ajunse a hapsi. Nu era țivati, tora nu voi dau multe detalii, ama nu era că bati, și intră tu a hapsi. Și nicuchira lui cu care nu avea actii, avea rămasă cu doi a ei și doi a Lali. Și putea să-și ia zverca, că nu avea actii, nu știu ții, și putea să-și mutrească bana. Și asta e lumea românească, nu fuți. Da, că se scuia este altă minduiare când uin taxirațile nu fuds anda iniți vașii. Este cu multul curai. Ești, tata asta mai este sărbeana și că este zbalaf, ea fu prota sărbeana care o vizui și care mi-a resit mult, așa că o mare tinie trăia. Câțe, că cum este? Sluare și cu acte. Păi, cum câțe? Păi, că este om de alihe, tățea. Da, așa este. Este un permis care ia până să știi și la întrebarea mea de maninti. Ți era aninti să-și sarmân și ți va zică lumea armânească. Yeah. Permisul este hilia. Ți vrea mimini să știu. Îmi pare că, sigur, ai mirachiti istoriile de taifă, nu? Că vai testa adrașniheam și cartea cu păpânii, vai mai multi sunt uitili. Mindești că dacă căftăm tu taifa noastră istorii de un om de alt om, câte le căftăm că vrem să ne cunoștem maginii și ți putem să aflăm? Învățăm ceva din noi când căftăm taifa noastră? E, sigur, ca fiind din noi poartă clironomia celor din mintea lor. Mine a avut tihea este mare, că crescui cu doi părinți timirachi. Mine a dat una carte tră mama, gini tră mama, e carte tră fata mea și tră mama mea, carte tră de spina. Și acolo hipșu toate istoriile dit taifa mea. Pe de una parte tră mama, că era mult linzidă, și pe de altă parte tră fata mea, să știi, bă, să aibă chefi și mirache vârnăoară să armână tu lumea asta, să știi, bă, de iuhini. Sigur te ajută lucrurile de acolo, înveți țiva de toate lucrurile care fură minte și mai multul de ahăt, numai și că înveți înveți mai multul și cum să te porță cu oamenii am vădliga de tine, care sunt tu mamăci cu care crescuși, că ea chicăsești să mă adine. Este zori să dai mai largul lumea asta armânească zicem, la fata ta, la tiții sunt mai tineri, cum poți să da restul lucru? Ține de tine, ține de alantul. De că mine și și a mare tinie elefteria, libertatea personală, mine nu vai bag zorie a fetele si bă barmân. Mas vai a si barmân, va hibă. Mas nu. Asta este. Nu-ți poate cu zorile și maca careva nu află furni tră care si bă armân, asta este. Tu în prefața ta, ghivăsit un textul de tău, ghivăsit ți-va Irina Nicolau și ne-ar masi tu minte de aici, aș vrea să te întreb și testul lucru. Ziceaia că politropia, varietatea formelor, este un fenomen definitoriu de lumea armânească. Ți vrea să zic că exact, este partea asta cameleonică, zicem, a lumii armânească, nu este sigură de să o achicăsi. Nu, este ceva mult precis. Și este mult important. Masa că găsim lucrurile astea, vahim în heamă magini pe calea noastră armânească.
ca fi un armân băgă oară că anda să adună cu vără altul armân, ațelei ziți, bă, tine nu zbroi să ghini armânești. Zborul ațel nu-l ziți ghini. Ațel nu-l ziți ghini. Ațea nu este așa. Ațea nu este așa. Și când îl întreb, dar cum e? Mama, cum este? Și va să zică că este așa. Că ți este așa, că e zborul dit hoara lui, e zborul ți l-a la părințele lui. Ei, sau a ghinim peste una mare problemă tu dunia armânească. Ațea că lumea noastră este diversă. Dicționarul al Tache Papahagi este lugursit unei hișteare cățe, că e un dicționariu intră toate variantele de zbor. Ți vă zic că un zbor apare cu ținții 6 forme. Ațea poate ci cărdăsească de minti când o mutrești să, ama masi mintimen, bazoară țiva. Că nomul la noi este diafuraua, diferența. Și și bună nică urnechi, eu zic Bițescu și eu pirifan cu tine zic să va Bitisescu, Dipisescu, are lenturile de variante. Au aprinde sim duchim lucrurile astea că lumea noastră este diafură și prinde sim mintiment să aflăm tropurile, să ne lumea noastră de adun, să avem un sentiment de una duchiare de adun, a lăsând a lui elefteria, că armânii sunt elefteri și pirifani cu specificul al lor, a lăsând a lui forma asta de diferență, de politropie. Asta zice Irina Nicolau. Și asta e fascinant, îți vede și la îngrăpseare. Ca fi un armân îngrăpsește cumva el. Să adrară simpozioane, toți zic că va zbagă în omul. Nu va achibă ca nu are. Ca fi un armân va să îngrăpsească cum va zva el. Și cățe, ca și este normal pentru Sony, ca și him noi. Anghisăm să îngrăpsim toți un soi, ama nu se poate, că așa e structura noastră. Eu zic că ghinia este și să îngrăpsim cum sibă. Să mai ducem și să zburăm cum sibă. Mai important este să îngrăpsim gramele pentru Sony nu îngreacă aici. Svadi și Mirachea ta ti istorii, vreau să te întreb cum fu pofasa să tacat să dare xităxari tu una domenii nu este prota. Sigura că Mirachea de istorii mau aveai dinic din casă, nu este țiva nou titini. Ama lipsește să ne-am curai să tacat să dare xităxari de alihia, care va zică cu texte publicate și ahtari. Știu că că avuși bursă de la New Europe College. Ațea tipimsi să dar xităxare? Nu. Ați aveam daima tu minti și tu suflet, ama de aici poți văzut cum permit de am dat de interviu acel de admitere la Colegiul Noua Europa. Acolo tu bord era oameni de xeni și lenturile de specializări și îmi întrebă un mure, dar tine și matematician, ți capță să dai un proiect de istoria armânilor. Sigur, ca fi un din noi poartă tuelni scânti virtualități, nu himași ună turlie, ai mai multe vreri, mai multe mirăchi. Mine nu vreau să îngrop acel Alexandru Gica care are mirachi tră istorie. Vreau să adar lucrul ăsta. Ama și să amintam și nu amintam bursa ațea, nu va să avea legătură. Țimi, când dăsi pentru Sony să adar lucrurile astea, este că ved ți se îngrăpsește tră lumea armânească și este tipul vrie. Veți și argumentul ăsta că specialiștii în grăpsire nu para sunt specialiști care îngrăpsesc cu lumea armânească. Zicem că tu lingvistică sunt un cheamă ma mulță, ama tu ți trești istoria, sunt tu deep sâni și nici la limbă lucrurile nu sunt deep bune, că de multe ori minduierile sunt teziste, sunt influențate de sinfer, de ți este tipul este xichea de imaginație, xichea de creativitate. N-ai mai mult să ia, ți să îngrăpsi cu măți cărți, ți să îngrăpsi ravaș 100, 150 de ani, bagă cu măți de acolo și ația este. Lumea noastră este ei și ți-e fascinant că prinde smutrești să vezi ce-ți faci cu ea. Să hâtii lucruri te-a videari, te-a învițari, te-a îngrăpsari, toate sunt te adrari tu lumea românească. Și la nivel creativ este una șansă timirachi să îngrăpsește tră lumea românească. Că
nu para să îngrăpsi trăia, ei ți să îngrăpsi asti fără mari axii. Este malișor sadari, ți vrei sadari, singur? Este malișor imagini tu parei. Tini cum mindești? Mini personal am și una turlie de, nu știu cum zic, una turlie de utopie tu mini, daima de anda eram cilimean câftam parei. Paree de fotbal, paree de munti, paree de soț, deci tutti parelii tu care eram aproape a tutti anarga schirură. Sigura că anghiseți tună paree, ama și vreau să vă zic lucrurile astea, noi armânli prindi sim realiști, că asta este vina noastră. Vina, voi zic, este puterea noastră. Nu vina Nu că batea. nu că batea românească. Noi avem una căsuri mari. Ațea că nu interacționăm cu alanță lișor. Din ai mai multe ori vrem sim ații care cum îndusescu, ațea înheamă elefteria noastră în fații znăduțen câtă una tesi de șef, ei mas nu hi șef. Bun, este ceva structural, tu ațea drăm cu asta. Îți vede că armânii anda sunt de adun mult agonia să încaci. Realismul te pinzi câtă lucruri singur. Și îți vede că dicționarele mări, lucrurile mări care Tache Papahagia, adră un dicționar excepțional, singur. Matilda Caragiu ți adră singură. Aproape a toți lucrarea singur. E limpede că asta prindisibă calea, lucrul salami singur, ama și aua prindis ținem ziga ghini, suțata, si axi, si soț cu oameni, ițră mintimeni care lucrează tu idia domenii, să alexești să mintea cu ei și atunci când îți poate să lucrezi cu ei, n-ai mai mare harau am când a dar una carte colectivă. Ați am pare n-ai mai mare mușuteț. A că va chesti camazorii cu coordonarea, că va tuți să drămidiul lucru tu idiul momentul, nu. Lucrul tu parei are și zorea a lui, am așmini minduescu că cama știi mini cama ghini asti când o dar țiva cu alți oameni. Ghini pe mine mi-ajută și să știu că zburăm toți de adun și dăsim ca drăm și așa drăm. Câte vorară andescu singură va nu țin motivația până tu soni. Așa că pe mine mi-ajută tu parei. E sigura, parei n-ai mamușată, am asta experiența de ședință de consiliu la vărăsuțată armânească. Oh. Atunci v-ați vezi și v-ați că lucrurile tu parei, știi? Așa este, ai dichi. Ai dichi. Mi mindui când la facultate să mi duc cu parea asta, nu avea legătură cu lumea armânească, mi mindui nici am și acățai să mi minduiesc cu șlacă săbă. Că noi adram volti pe București și acățai să mi minduiesc la legătura țarii, anamisa de om și locul iubânează. Și duchi că Bucureștiul nu este are mulți că să bați București un pistalantul și că imșat îți vezi toarele aților ți fură în inta ta. Și eram și la una voltă adrată de tine și ne-a avut hari să ved ți alăsă, ți tor alăsă lumea armânească pe București. Cum vezi tine legătura cu locul? Omul și locul iubânează. Tra noi ațai mult important. TDK, tu teza lui de doctorat de tunenii noștri n-au dățânau, a estul lucru scoase tu pade, că prota identitate armânului este ațea locală. Ațea legată de locul tu care bânează și sigur, asta nu vă zic că mași de locul tu care bânează tora, am ști locul tu care bânară păpândii a lui. Ți vă zic că la mine referința este sunt livăzile de munță paicu de gărții și mană poi gramoste. Cafea Armânia este și lucrurile astea. Am de apoi când bana te duci tu altul loc, ti leți știi locul acel. Și tora, sigur că are și un București armânescu, îngrăpsi cartea aceea cu acei 4 arhitecți armâni. Am truminti un proiectul mai mare,
Bucureștiul armănescu și fascinant că are atât multe lucruri legate de armâni, tu căsăbălu, tu care bănăm doli. Mi mai întrebajte-va, zvedi și tu arhitectură un marcă țiva armânescu i la arhitectura este bun, cum s-a darat o țaeta și s-a dară. Este văr element, ți poți vezi și zici, bun, asta este casa armânească. Sau asta este arhitectul armânescu. Nu știu, nici nu hiu special, acă îngrăpsi cartea ța cu arhitect, să nu hiu specialistul lucrurile astea. Am ați băgai oară și poate si bă mai interesant este că arhitecțile aici mari, Culina, Ioțu, Simota și Joja, fură mult creativi și sunt mult personali. Zvedi torul alor, nu pot zic că este nu știu des este un tor armânescu. Culina lucra prota lucri, zicem, cheamă tradițional românești, ama de poate să alexi către o nătulie de modernism, art deco. La Simota ați vede mult lucruri care țin cheamă de fantastic, tu decorație, tu niți decorații care le bagă pe case. Poate la Joja, care era jumătate armân, zvediți-va interesant, tot centru vechi este Xana minduit de el, Hanul Manuc, Hanul Cutei, lucrurile de acolo, verandele cu ghilia, ațeali posibil de arichea de la și una clironomie dit lumea țea balcanică, nica nu oară nu hiu specialistul lucrurile astea și nu voi să zburăsc cum am mult. Că tot zburăm de toarele astea, mi îndoiam că armânii autoare a răspândite iuțido. Si pistipsește că adară a este lucru, să ai toarele a răspândite. Pitahânti ahânță că să badzi, pitahânti locuri, ahânti văsilii, ți efectul, da, tu mentalul nostru. Are și lucruri buni și arali. Partea rău este că și asta e zisă de un proverb armânescu, oaia care îți duți largul de copii, chiar e. Lucru care este limpede. Toți aței armâni cu care ne alăvdăm de Budapesta, de Miscolț, n-armasitor de ei, de Viena, nu armasi țiva, că țe că numai tabânare de adun cu alți armâni. Himpirifani cu ei, ei lumachea lor chiru pentru Sony. Și naima marea problemă care o avem este a răspânderea. Cum putem zbânăm tu a răspânderea asta? Sigur este că poate și cum crește lumea modernă, tora îți vede că poate, poți în legătura cu oamenii și ea că sunt largul. Problema asta cu răspânderea armânii, ațea cu opțiunea din curunare tu lumea armânească armânii, că maca chiar răspândit, diu va să afli feată fcior tu lumea ta. Sunt uși niște tihăiri, ațea că îți disclidi mai mult mintea la cafiun și ațea are legătură cu una vina noastră cosmopolită, care este și ea mult importantă. Toți ne vezi ca soie de picurare și noi avem și soia, alantă vină de părmătevță, de oameni care alagă, de oameni cosmopoliți, ițră, zburători de multe limbi, cum și știni, ațealii sunt unii scântii avantaje mări. Noi prinde să luăm ție este buntul situația asta de dispersare, de a răspândere și îți vedem ți poți să adari znia de la efectele negative să adrăm mai mică. Când o adari când mă treci mai mult pe partea asta, zicem, de arhitectură, de toruri alăsate, zicem că are loc de mai multă obiectivitate. Mi-a întrebat, când o adare că se pe istorie, are de alihia loc, poți să știi de alihia obiectiv i tot este ceva mult personal. Teoria ta, că are, zicem, dai argumente, dai tu ți lipsește, dai prove istorice care să ai. Cum li legi, nu este tot ceva mult personal?
armăniți-vă persoană și de aici nu poți zic că istoria este obiectivă. Voi să vă zic că mine și ca structură, eu un om arată și ca minte, voi si obiectiv, dar eu sigur că nu eu. Și ți este fascinant este că ați edit de malargu, zic că eu fiu militantul și că nu fiu nici obiectiv. Ah, jasti ajuntre. Aš izdukești delihi ajuntre. Avem una întrebare și de la Florentina Costa, care zice, se pare amărtii că turlia de îngrăpsari ajunsi un soi de instrumentul politic? Tora este un instrument politic mai mult cu România. E legat cu situația din România. Nu știu, e limpede că iubânăm, este o presiune și mi doare sufletul când o ved oameni care sunt ambițați și zic îngrăpsearea barbar cu nea formă. Vrând a lui să-și pizuiască de domnul Barba și de domnul Cunea, care adrara cât multe lucruri bune tră lumea armânească și câțe, că tră turlia de îngrăpseare. Sigur că are una parte obiectivă tu lucrurile astea cu una instrumentalizare politică tră îngrăpseare. Ama prindeți semn că este tu mai multe direcții. Și cei care îngăpsesc cu SH, TS, nu știu cum, îngăpsesc cu și ta să aleagă de românii care îngăpsesc cu altă turlie. Ți va zic că nu este maș că românii vor gramile ațele ca să zică că noi fim români. Și are și armâni care ufilisesc cu gramile alanti ca să zică că nu sunt români. Ama mas mutrim în heamă, nu știu, așa cu mintea disclisă, prindeți de că care sunt oamenii care îngăpsesc cu gramii românești? Nu sunt mulți. Acei care îngăpsesc cu partea asta formală, tesi de crat, n-au niciună îngricare tur lumea românească. Ama sunt doi mari poeți armâni care îngăpsesc cu gramile astea, George Vrană și Spiru Fuchi, și nu pot să-i șubea că ei o adară tifuri politiții. Ei îngăpsesc cu așa că a lor le se pare îngăpsearea asta mai idisită. Și mi doare sufletul când îi văd și sunt oameni care îi vârhiesc cu și George și Spiru, zic, cum îngrăpsiți cu gramile ațele? Păi, îngrăpsesc cu gramile ațele ca și vor ei. Ca fi un este coerent și consecvent tu îngrăpserea lui. Și tora, prindeți zici de situația lantă. Ne învirinăm și ne cărtim ahântul că sunt armâni care îngrăpsesc cu gramii gărței și am armâneaști tu gărții. Voi să văzăți țiharau voi când vizui că teta mea cu la lengiu îngrăpsește armânește cu gramii gărței și trăgărția poate asta este una soluție mai bună. Așa duc și în heamă magini gramile, că știam cântiți, le plota mutripi una carte ei de cântiții, cu cântiții armânești de la Livăț și nu para știu gramile gărțești cât știu de matematică, ama nu știu gărțești. Am avut să zic că avui una turlie de așa de haraua când o mutream pe carte, că știam zboarele și atunci că seam și țin grăpsește acolo și tora pot siu și fluent. Îmi pare că este una mare glărime asta când încărfusim tu grami. Este mult important ca fi un să îngrăpsească armânești. Cu ții grami va el, pentru sonii. Și să lăsăm că gălul ăsta în parte, că ațelii zbuni, ațelii nu zbuni. Mini am o turlie din îngrăpseare cu care armași. Am avut că oamenii de anvârli, și care este cu SH, cu TS, cu LJ și cu NJ. Ama tipusim cărți la sutată și cu gramile alanti și voi zic că trămini lucrurile astea nu angreacă aici. Angreacă masii, chischin, masai vreari tră lumea armânească, nu îngreacă aici gramile cu care îngrăpsești. Maca hi om has, gramile nu îngreacă aici. Așa este și este pentru sonii și apandisa, zicem, naima diplomată și naima bună tituți, că atâția îngreacă naima multul este limba, dar acum o îngrăpsești, sigura că e ghini și snaki crensim un colanto, ama cum destini, tu gărții va este o soluție cam bună.
nu? Da, poți văzut cum permit cu bitola, cu simpozionul acel de standardizare. Îți duseră E, oamenii acolo și zură, niscânti zâli, zburără, lăcărdii, moabezi, nu știu ții, luară un apofose, document semnat, când o sturnară acasă ca fi un îngrăpsit cum vreau el. Noi avem o problemă mare, noi nu tinisim vără apofose colectivă. Este și rău, mai este și ghine, a și him, tora mai este. Așa este tot că testa că nu para na hari apofasli colective. Știu că este tot în moabeti și cu zua de 13 de mai. Nu știu de si vrei să zbroști în de zua asta inu. Am știu că și este una zua ti mai mulți precunoscută, este țiva țin aduții de aduna, ma nu ti tuți. Yeah. Nici asta nu are un, zicem, una E, putere de e, tuți armănii. sigur, așa este ama obiectiv zburând, dar lui nu va să aflăm cană, oară nici una zuă trătuți armânii, că așa și noi nu putem să aflăm doi oameni care îndrepsesc cu Idia. Zua asta este limpide, mini utinisescu, uiurtusescu, ama îi dau altă noimă. Nu noima a țifu la unănile naustiținți. Țifu la unii naustiținți trămini este un event interesant, ama fără mari angricari. Prin să care nu tinisește ziua asta de 13 de mai. Pe de o parte, și asta este mult important, armânii de gărții nu vor sapdă de ziua asta, și pe de altă parte, armânii care sluhursesc cu români. Astea sunt categoriile care nu vor ziua asta. Asta care sluhursesc cu români zic actul de la unii naustiținții fu adra de cratul român, este una psemată țițățeț voialanță, este una manipulare, una alexare de istorie. Armânii de gărții au altă problemă, că iurtia țea legată de unii naustiținții este una catastrofie, că fu atunci un mare căvgă intern pe lumea românească, anamisa de a cei care ținea cu România și a cei care ținea cu Gărția, căvgă care zbetisi cu mulță morță și de alihea este aproape imposibil să ai simbol tră una mileti, una zu care aduce aminte de vătămări, căvgați și lucriții sigura nu pot să ajută trățânerea tubană a lumii armânesc. Am văzut că tră mine, eu tinisesc cu ziua asta, mi-mi că va hibă maghini su Alexim, ți v-ați bastul loc. Și nica nu are, cum v-ai zis la un armând din Republica Macedonia, eu ați intrat o conștiință de 32 de ani, intrat o conștiința lor, este zuă băgată, acolo, tinisită de crat, cum v-ai zis și alexească? Nu para poți să-i zis și alexească. Ania îmi pare că sunt dau ideea. Ei afli altă zuă, nu știu, pas pe de cireșar, zua cu recomandarea, dar și ațea nu-i tinisită de, nu știu, zicem de multă duniau, nu știu, poate afli stămăria sau e altă zuă, ama eu hiu pesimist. Armâlii nu apufusesc cu una zuă. Nu, ca fi un are vără idee și nu va si băsim cu ideea la altul. Ei tițând din ziua de 13 de mai, am mai alăxești să noi, mă. Nu mi interesează țiful la unii naustiținții. Și mai multul, scot tu pa de țifu. E una catastrofie. Fură și lucruri buni, ni cheamă, fură ni scântii lucruri buni, am scos tu pa de bunili aralili, zis țifu și vezi, naca este altă noimă și posibil altă noimă. Că trăminii 13 de mai, nu este 13 de mai unii naustiținți. Este 13 de mai unii naustiobzățânau, nu futam am ziua asta, futu, îmi pare că tu yingheți 11 de mai 1989, când o armânii din Republica Macedonia s-a adunat la Mirmință, bitolea și iurtusiră zuațea, trăminii aței zua. Când oamenii aței zic, vrem să ne ținem ca armâni. Și mai multul, trăminea asta în greacă, că una pare de armâni ligată și cu domnul Barba, vrură să adară lucrurile astea, ca un semn că vrei să întubană lumea armânească. Nu că vrei să împarță cum la unii din austii, țință anamisa de român-omani și grecomani. Ama lucrurile astea vor zburari, mintireajile sunt o ahât mări, arăchearea la armâni este mult mare, cană n-are arăvdare să exighisească, să șeadă moabete și să vadă lucrurile cum sunt.
Tora că zburăsc cu cutinii, înticneaști legătura asta, că zburăm de dau simboluri, MD, părintească de mândare, MD 13 de mai, și daule sunt o simboluri ția că țară, multu ghini, ama ți au una istorie misticată dinapoi. Și Da. tora te ascultam și mi minduiam că este niheam paraxi, nu că de dau simboluri mărți avem, daule sunt uniheam misticate. Nu știu ți este lucru între noi, nu știu de si lipsește de câțiva între noi. Zâțiți-vă între noi, că nu himaxis avem simboluri comune. Asta zâți. Și masim mintimeni, prindi să aflăm niscânti culăi, niscânti tropuri, strițem piste asta. I să aflăm vără simboluri comune, ama, în tipul se ameste că nu e posibil lucrurile astea, i simni ninti fără simboluri comune. Aprochem, niheam de bitisită și cu iertare de ținui mai mult de aveam texită, aveai zburâtă vai cu vioi cu Flori. Mai am una întrebare, ți vreau să bag, care este una carte, îi dau, cum vrei tini, ți faci să aibă cafea armân în casă, să o ghivăsească. Ți este mult bun, tituți noi, poate să una carte permânești de si, asta zis că este ghini, e poate să una carte trei armâni, e poate să câte una de cafeun. Ți se pare că este de alihia de simasei și că poate să ne ajută? Nu știu, nu voi îți dau nici numii de cărți, nici ahtări lucruri. Mai mult tu și un zbor, că mas ai mirachi tră lumea ta, atunci prindi să avea nihamă copus tră lumea ta. Și asta vă zic că și-ți discliți una carte armonească. Nu se poate, este mult uzorii mași cu zburarea. Prindi și tu carte, sibă. Știațea? Zățem cât fascinant este comerțul cu cartea armenească. Este de deep fascinant. Asta voi zic la armâni. Ce le stăsească în heamă, asta o vedeți care este? Vedem niheam, care este? Arată-nu. Este mața mea. Cum e numai? Zen. Zen. Vai te este și tine calmul, că ai mața cu numai zen. Asta ziceam că, nu știu, n-ajungi m-aș vrea tră lumea armenească. Prinde în heamă copus. Și asta copus va zic că să luăm vră carte armânească, să o disclidem, să o ghivăsim și îți vă dau una urneche, mi întrebași de una carte. Nu că tora este cu zorii să află, voi ziceți cât am gricat tră maia mea. Maia mea, anda bâna cadrilater uzungea, avea una vițină armână care avea tu casa antologia al Tache Papa Hagi de tună în 1912. Și Maia băgă uvizu și zduțea fi la vițina țea ordinala aia să ghivăsească dit carte. Până o ghivăsit tută, voi să vă zic că știa multe poezii de acolo pe din afară. Șana și ardirea gramului știa pe din afară, o avea învițată de tațea carte. Voi să vă zic cât mult un greacă una carte. Rămaia mea, cartea țea fu ca o turlie de vivliu. Că era legătura cu lumea ei și duceam la ea una tinie, avea 4 clase, era mult itră, duceam la ea mare tinie tră papahagică adră ațea carte. Trăia era ca mătrică tră gean, tră suflet. Ved, Dora, îmi Maria, că avem una întrebare și de la Dimitrandu, care zice, Alex, cartea ti pe pâini, ți o băgași pe cale, ți mi ziua așteptu. Când îmi îndoiești că poate să iasă tu padi? Fu multul mazori decât pistipseam, e aproape etimă. Și voi să dau la stampă până zbițeaști mersul ăsta. Și o aproape etimă. Cât se fumazori de țiti minduiai? Că avuși mult te andrizare ti ca fi textul lucru de editare să-i dățem? Cât se fum? Nu știu, este zborul de ritmolul tu care bănai tu, chirolul de Sony care mi închidică în heamă să lucrez cât vreau să lucrez.
Pe de altă parte, era zborul de care era formula, cum îți bag textele și tot mi gândeam la lenturile de căliuri. Mi gândeam să dar mai multe volume, scriitorile a Horia, textele tu română a Horia, textele tu engleză a Horia. Am apufusit, tora, va hibă tus de adun. Nu va împărțim pe pâine. Tus pe pâine va hibă de adun tu în carte. Stămâna asta care hini mi gândesc cum va hiba arada textelor, cum va li leg. Am Vali leg, Vali bitisescu și anda vas bitisească meslo esto avau dau la stamp. Ora, învizui nica una întrebare ce vreau să o bag. Mi minduiam că bănăm tu în chiroiu mai mult tu lumea asta academică inumaș, este ideea că lipsește să știi una cu mătici nică de ștari, ama să știi mult ghini, para specializare, să zicem. Și mi minduiam că, nu știu câți și alizem noi tueta noastră, va chiasti ghini și așa, ama are alti eti, nu? Omul renascentistul nu știa una cu mătici multu ghini, știa multu ghini. Tinițidzăți, care idee este mai bună? Idealul acel renascentistul nu mai este posibil azi. Că lumea a crescut mult și informația este multă. Ama de alicia este că masa armânii hiperspecializat, mai știu un lucru, armânii heamă warfân cu alanti lucruri și că mi întrebai de istorie, voi să vă zic că trămini istoria are și un alt rol tu bana mea. Ațea că mi-ajută în heamă tu matematică, altă turlie, că am ananghi de lucruri complementare. Mintea și sufletul meu are ananghi de lucruri complementare ca să poți duchesc cu lucrurile maghini și de-apoi după ți lucreți la una mitornu cu mama are harau și mirachi la alant. Ți va zic că nu îți poate idealul renascentist, ama normal este că ci îl stăsești să înveți mai multe lucruri, să ai un orizont mai mare, ca să mai normal pentru Sony. Și asta e idealul a meu, să un om normal. Cum este un om normal? E un om echilibrat? Asta va zică cu zigă? E, care ține ghini ziga. Deci vai care nu bânează maș tu lumea asta abstractă și teoretică, care bânează tu daule, em tu lumea ideilor, em tu lumea delihia concretă. Asta pistipsesc cu vai. E. Dora, noi ca fioară tu bitisita avem 3 întrebări scurti. Desi ai vră zbor armânesc cu țineai mai mult țarihari. Nu am vră clasamentul zboarele armânești, ama, nu știu, așa putem să zicem spontan, nu știu, și din heamă miră. Prinde sexy Ghisescu e... Pistipsescu, nu, pistipsescu că este bună mașa pandisa. Mas vrei să exigisești tu poți. Nu. Ama este un zbor îmșat și sună ghini. Nu voi. Desi ai vără măcar armânească, ți s-are mai mult de alanti. Sunt toate ale care mi-aduc aminte de Maia, care mi crescut până la 6 ani. Și de apoi, de la 10 ani până muri și zu cu noi, mâncarea de dumăți cu piperchi. Piperchile țărgăsite cu dumăți. Tu varianta, niscântiori mași tu varianta asta, alteori varianta cu caș, alteori varianta cu wow, alteori și cu caș cu wow. Și desi ai vrăcântic armănescu ține mai mult țarihare. Au știu că va si băzori titini vahi, nu? Nu, sunt multi, ama va să aduc aminte un care nu pare cunoscut, e susita mea de la Livăț, că e cânticul, singurul cântic care poate să-l cântă tata și cânticul care era cântat de tata și de dada.
Tuteia este, la este întrebări tutea pandisle sunt nu ahăt tră zbor, tră cântichi tămăcari, sunt tră noi, că tutea este legate de timisări. Așa că ță Hristusescu că pândăsiși numai la este trei, ță Hristusescu că te disclisești să pândăsești ahăt multi. Te tiniști lumea românească și te mini de fu una mabeti mult umșată și duchescu că învițai multi și de Haristoti tipișchesi. BTC Mama? Putem zbitisi maua, desi vrei tini să mai dăți un zbor? Vahibă înheamă spontan că nu mi mindui la un zbor de BTC-tă. Ama vreau să vă le zic la toți armânlii. Băgați în heamă oară cât chiro chirem cu căvgații, cu încăcerile. Cât chiro chirem cu lucrurile astea. La ține ajută. Nu zic că nu ne ajută. Ne ajută. Vai prinde să crești în heamă și prit polim. Ama care-i hâirea de toate lucrurile astea? Dacă este multul magini, să lucrăm multul ma multul, noi tot ne alumtăm un colantul zățăm că ca știți vagină nu știu care din afară și vană întreagă lucrul la nostru. Nu putem, mai și noi putem să ne îndrizem lucrul la nostru. Și asta va zic că putem să-l îndrizem, maca va să lucrăm treasta. Maca nu va hibă mulți armâni care se lucrează tră lumea armânească, mas nu hibă așa, n-avem cum să armânem tu bană. Masibă multă dunia armânească care va să cilăstăsească tră lumea armânească, poate avem o șansă să armânem tu bană. Mas va Dumnezeu. N-ai magini este să bițim cu zborul ăsta, Alexandru, să lucrăm cât mai mult să ca fi un cuții poate. Te lumea rămânească și vă hărustățim și avea mutritorilor că și dut cu noi a hântuchiro. Și vă ne vedem și stămânații. Noapte bună! Noapte bună!